Salutare, dragi prieteni! Bine ați venit la al 3-lea episod din seria OTP Mindset. Dacă în prima am vorbit alături de Costi Mareș despre rezistența naturală pe care creierul nostru are în momentul în care îl trecem în procese de transformare sau schimbare, cu argumentul ăla că nu se înnebunește după a consuma multă energie, în episodul 2 am vorbit cu Roxana Hidan despre mindset și cum putem compensa reticența asta naturală la efort pe care noi o avem, antrenându-ne mintea să-și ia satisfacție din proces și progres, nu doar din rezultatul final. În al 3-lea episod, să leagă minunat, o să vorbim despre încredere și colaborare. O temă pe care noi am adresat-o și în campania Marea Păcăleală de 1 aprilie, în care spuneam că cea mai mare păcăleală pe care a trăit-o țara asta e că poate să-ți fie bine singur. Și avem un interlocutor care are un titlu, așa un job description foarte interesant. Vorbim despre Cristian Motcă, Transformation Director în acest caz, în cazul OTP Bank, în cadrul OTP Bank. Bine ai venit, Cristi! Salut! Bine ai venit, Cristi, ne bucurăm să fii aici cu noi. Noi avem evident o descriere mult mai amplă a lui Cristi decât asta pe care am făcut-o eu. Dorin o să ne ajute cu ea, dar pe mine ce mă bucură tare e că ați văzut energii și oameni cu personalitate foarte diferită. Cred că numai așa, dacă ne gândim la aparițiile lor, vedeți diferența de personalitate și mă bucur că, Cristi, cu tine o să vorbim mai la firul ierbii. What you see is what you get întotdeauna. Da, o să dau câteva date despre Cristi. Deci, cum zicea și Paul, are poziția de Transformation Director în cadrul OTP Bank România din decembrie anul trecut. Un rol cheie în implementarea programului de creștere organică și transformarea organizației. Cristi are o experiență și o expertiză importantă în utilizarea metodologiilor de proiect de tip hibrid, managementul schimbării și activități de process design, coordonând anterior proiecte de transformare cu focus pe people development, dezvoltare organizațională și customer experience. Și acum vine o parte extrem de interesantă. Portofoliul său de-a lungul timpului se concentrează pe experimentarea și activarea conceptelor de art in business, în organizație, deoarece crede cu tărie că artele pot aduce diferențe pozitive la locul de muncă, funcționând ca instrument pentru rezolvarea problemelor. Trebuie să ne spui un pic despre ce este art in business. Câteva cuvinte așa. În câteva cuvinte nu pot. Cred că am început să cochetez cu ideea asta acum vreo 20 și ceva de ani și spuneam la Paul înaintea interviului, în momentul în care am început să fac consultanță pentru o firmă care făcea management cultural și amenajare muzeistică sau ceva de genul ăsta, Artex se numea, și atunci am început concret să văd ce pot să iau de la artiști și să aduc în business din tot ceea ce înseamnă modul în care ei gândesc creativ un proiect, o soluție, modul în care reușesc să treacă peste niște obstacole, modul în care reușesc permanent să improve un outcome pe care ei niciodată nu-l consideră final, și să văd în ce fel poate să ajute sau să schimbe mentalitatea din business, mindset-ul unui artist. Am avut de-a lungul proiectelor în diverse companii tot felul de intervenții de tipul ăsta, fie cu echipele de project cu care lucram, fie cu echipele de product management, în care am experimentat, pot să vă dau exemple, în Novartis, în Grupama, de exemplu, am avut împreună cu Iulia Rugină, cu care am făcut un curs de scenaristică și regie de film, am avut un workshop cu toți cei din echipa de project management în care au stat și ok, fine, foarte multe idei, foarte multe modalități de a rezolva probleme curente prin soluții atipice, la care atâta timp cât ești într-un mediu de business nu stai să te gândești că nu facem așa ceva. Deci nu numai pe mindset-ul artistului ca individ, dar și în colaborare, ca să ajungem un pic la întotdeauna în colaborare, pentru că artistul niciodată nu lucrează singur. Da. Are chiar și un model în față, dacă foarte vrei. Mișto, apropo de faptul că noi asociem de multe ori arta cu omul care a produs, care a semnat lucrarea, dar e o echipă întreagă. Mie ce îmi place la faptul că te avem interlocutor, Cristi, e că la tine arta pare că e parte din parcursul profesional și personal.
Și cred că când vine vorba de transformare e și multă artă în procesul ăsta de a construi încredere, de a facilita colaborarea. Nu e doar știință. Știința are limitele ei, poate să dea un cadru. Comunicarea e o artă. Comunicarea e baza colaborării până la urmă. Nu? Și asta e o artă, să știi să comunici. Ce să comunici, cui să comunici, cum să comunici. Da. Uite, apropo de știință, eu o să aduc un pic de date înainte de a începe noi să vorbim punctual pe cum trăiți voi asta în organizație, în OTP. Noi cităm frecvent, am citat și în Marea Păcăleală în episodul ăsta făcut împreună cu George Bucnic și cu Mihai Morar, care sunt trăsăturile pe care un om trebuie să le manifeste ca să fie perceput de încredere de cei din jur, respectiv care sunt trăsăturile grupurilor care performează. Și o să mă uit un pic mai mult la grup aici decât la indivizi. Mai înainte trebuie să dăm niște context așa. Noi nu conștientizăm de multe ori, dar încrederea e fundație pentru colaborare. Dacă nu pot să am încredere în partenerul meu de viață, în colegul meu de echipă, în interlocutorul meu, e complicat ca majoritatea energiei mele mentale să meargă în a produce valoare în exterior, ci mai degrabă merge către apărare, a apăra cetatea, dacă mi se pare că e multă amenințare în jur. Și atunci orice discuție despre colaborare vine la pachet cu una despre încredere și dau aici niște date. E o carte pe care noi o avem și Book Espresso în platformă, Mind Architect, se cheamă The Culture Code, e scrisă de Daniel Coyle, care a studiat de la echipe sportive, la trupe speciale, la echipe din business și a încercat să vadă ce face diferența la grupurile care chiar fac performanță versus grupurile care se descurcă, dar așa, ori cu travaliu, ori... Și a descoperit că sunt 3 trăsături foarte, foarte importante. Dublez cercetarea lui cu încă una după. Deci el a descoperit așa. Number 1, fix cu cuvintele astea două, este siguranță psihologică. Dacă nu mă simt în siguranță cu colegul meu, cu organizația mea, dacă nu simt că pot să greșesc, apropo de ce vorbeam noi înainte de înregistrare, nu merge treaba și, din păcate, noi venim pe un fond cultural al lipsei de încredere. Toate măsurătorile culturale făcute pe poporul nostru arată că noi nu prea stăm bine cu subiectul încredere, vorbim mai încolo și de asta. Number 1, deci siguranță psihologică. 2, e vulnerabilitate împărtășită, care într-o manieră mai simplă se referă la ideea asta că dacă ne e bine sau ne e rău, ne e bine sau ne e rău împreună. Adică fără angajatul săptămânii, fără unul merge... Aveam un client în farma unde cel mai bun vânzător pleca în excursie în Miami cu familia, dar cel mai bun nu însemna ăla care își făcea targetul, însemna ăla care a vândut mai mult decât oricare alt coleg. Deci dacă aveai colegi care făceau 60% din target și tu făceai 61%, plecai în excursie în Miami, apropo de... setup-ul e prost. Yes. În contrast, de exemplu, cu vulnerabilitatea asta împărtășită pe care o vedem într-o echipă sportivă, unde mi s-a părut grăitor filmul ăsta The Last Dance despre viața lui Michael Jordan, care el individual avea un talent supraomenesc în comparație colegii lui, înscria singur o treime spre jumătate din punctele echipei într-un meci, dar până și omul ăla și-a dat seama că nu poți să câștigi campionate singur. Poți câștigi cel mai bun jucător în fiecare an, dacă asta te încălzește, dar nu poți câștigi trofeele finale singur. Deci vulnerabilitatea împărtășită. Și a treia... Paul, până să trecem la a treia, așa. Uite, apropo de vulnerabilitate și de siguranța psihologică, voiam să te întreb, în facilitarea asta a colaborării, e important ca aspectele astea două să vină de la colegi pe același nivel ierarhic sau să vină cumva de la superiori? E important, în opinia mea, aici? Să vină de peste tot. Că iară, și Daniel Coyle ce a studiat și ce ne spune arhitectura sistemului nostru nervos e că în momentul în care te simți amenințat, toate funcțiile superioare, empatie, moralitate, discernământ, autocontrol, autoreglare, capacitatea de a gândi pe termen lung, apropo de inovație, toate slăbesc cu până la 75% și când trăiești deturnări emoționale foarte intense, pică de tot. De-aia poate mulți dintre noi ne-am trezit, nu știu, în momente în care am zis, bă, nu o să mă enervez, nu o să ridic tonul, nu o să, și când a fost destulă presiune, am făcut exact lucrul pe care îl evitam. Ce cred, Dorin, în schimb, e în linie și cu ce vorbeam în episodul cu Costi Mareș, tot din OTP, e că dacă vezi, de pildă, vulnerabilitate la șeful tău, noi știm și din, cum se chema cartea asta, al James Clear, Atomic Habits, și din alte surse, că, practic, noi avem inclinația să modelăm oameni care conduc
care conduc, oameni pe care îi respectăm. Și atunci dacă eu văd că tu poți să-ți ceri scuze, că atunci când o dăm în bară nu e judecătorul care ne bagă pe noi în instanță, ci ești parte din problema la fel cum am fost și noi. Chit că, ok, poate eu am greșit cu mâna mea, dar împreună am făcut chestia asta, cred că setează tonul ăsta cultural în care e ok să greșim și ok să ne o asumăm, ceea ce sunt curios și de opinia lui Cristi, dar o să le întrebăm. Da, e super importantă chestia asta, că dacă oamenii învață că aici știi, ca la stat, cine a emis documentul ăsta, cine a făcut asta, acolo majoritatea energiei mele psihologice o să meargă în a mă apăra de șefii mei, de colegii mei, nu în a produce valoare pentru client sau în a, nu știu, face muncă cu sens, ca să o zic și pe a treia, deci în Culture Code, în studiul lui Daniel Coyle, a treia e meaning of work. Higher purpose, îi spune el de fapt, adică să simt că ce fac eu aici contează pentru mine la nivel personal, nu e doar face firma profit, ceea ce pe majoritatea angajaților n-are cum să-i mâne, că nu primesc parte din el, nu e o motivație, cum să zic, care să se traducă în mobilizare emoțională, dar dacă eu fac ceva ce contează pentru mine personal să iasă episodul ăsta bine, contează pentru mine personal, nu știu, ca oamenii care ne urmăresc să-și ia ceva util, atunci, indiferent de sistemul de management al performanței, am mai mult drive. Engagement-ul ăla de care tot vorbim. Dacă există fitul cu valorile mele personale. Exact. Și dacă valorile mele se regăsesc în ce fac eu aici, dacă eu în activitatea asta pot să trăiesc aliniat cu ele versus dezaliniat. Deci, astea sunt ale lui Daniel Coyle. Siguranță psihologică, vulnerabilitate împărtășită, sens în muncă și înainte de a intra în discuția punctual pe ce trăiesc ei în organizație, mai completez asta că toate drumurile duc la Roma, parse, din date, cu un studiu făcut de Google pe 180 de echipe timp de 2 ani, pe 250 de parametri au studiat echipele, să vadă iară ce le diferențiază pe alea care chiar lucrau bine împreună, livrau și nici nu mureau în proces. Asta. Și au descoperit că sunt 5 elemente, Google a descompus-o în factori primi. Primul, exact ca în Culture Code, Psychological Safety. Deci, practic, două grupuri, un om care a studiat trupe speciale, echipe sportive plus companii și Google care a studiat 180 de echipe au ajuns la exact aceleași două cuvinte. Psychological Safety, dacă nu mă simt în siguranță să greșesc, să fiu vulnerabil, să-mi exprim opinia, să nu simt că o să fiu criticat sau pedepsit pentru ce zic și ce cred, restul sunt degeaba. La ei, a doua era dependability, să simt că pot să mă bazez, colegii mei ori să livreze la timp și la nivelul de calitate de care am nevoie și viceversa. Apropo de ce vorbeam noi înainte, e cu dublu sens asta. A treia e structură și claritate, apropo de comunicare, ce spuneai că dacă nu există transparență și coerență în comunicare și, apropo și de ce am lucrat noi la PCM, fiecare o vede până alte filtre și trăiește cu alte modele mentale, aia inevitabil o să ducă la defensivitate. Când să ciognezi modelele alea, începem să ne luptăm unii cu alții și, practic, eu le și văd pe astea împreună, că dependability-ul de la Google și cu structure and clarity contribuie la vulnerabilitatea împărtășită. Exact. Da? Ca să putem să fim vulnerabili, eu trebuie să am încredere că tu știi ce trebuie să faci și că o să faci la timp și la calitate, tu la fel ai încredere în mine și amândoi în Cristi. E un pic mai mult decât dependability, acolo este și asumarea unei răspunderi vis-a-vis de ce se întâmplă dacă nu se întâmplă. Da. Știi? Da, și e parte din cum ne uităm la subiectul ăsta e ca eu să pot să-mi asum responsabilitatea, trebuie să mă simt în siguranță că nu mă decapitați, că există consecințe, dar n-ai făcut cum am zis eu, șef, out. Și ultimele două din studiul de la Google care se leagă în mod direct cu sensul în muncă de care vorbea Daniel Coyle sunt, ei le-au numit meaning of work, că munca mea să aibă însemnătate personală pentru mine, care tot cam în zona aia aduce, și impact of work, să văd că ce am făcut eu chiar produce reverberații în lumea reală, că e ceva care palpabil, vizibil, ajută aici. Deci cam asta ne arată cercetarea că contează, plecând de la neuroștiință care ne spune dacă te simți amenințat, cea mai bună parte din rețelele noastre corticale pică, rețelele astea care ne ajută cu funcțiile superioare,
peste care vin 2 cercetări. Una pe cultura grupurilor în general, Daniel Coyle, și una pe echipe într-o firmă de tehnologie. Acum, asta e fundația. Trebuie să vă spun și cum arată treaba în România. Deci, zic din Psihologia poporului român, din lucrarea lui Daniel David, eu mereu când citesc datele astea mă întristez. Ele arată așa. Deci la noi în țară 6 din 10 români nu are încredere în nimeni dincolo de familie și prieteni. Apropo de trib și de siloz, am încredere în cine e ca mine, cu cine am gene în comun, da, sau în prietenii cu care am valori în comun. Exact. 6 din 10, frate. După aia, 41% dintre români au încredere în România, mai mult de jumătate din noi credem că țara asta nu poate asigura viitorul copiilor noștri. Acum ajungem în mediul organizațional. 24% avem încredere în oamenii din compania în care lucrăm. La nivel național, da? Deci e studiu despre cultură națională, nu o firmă specific. Și 14% dintre noi credem că suntem plătiți corect. Cam așa arată datele legate de România. Eu abia aștept să vedem cum trăiți voi datele astea, Cristi, în organizație. Cred că o să avem o discuție interesantă și bazat pe episodul trecut, în care am văzut niște statistici un pic diferite. Dar, uite, eu aș propune să te întrebăm așa un pic general, cum arată colaborarea la voi în organizație? Cum arată acum? Cum arată acum? Ok. Poți să ne spui și film așa, cum a s-a ajuns aici. Cum s-a ajuns aici. Hai să spunem cum arată acum în urma a tot ceea ce am, zicem, construit în ultima perioadă. Asta însemnând cel puțin 6 luni de zile, un an și. Da? Pentru că tot procesul ăsta de transformare din OTP are la bază, dacă vrei, punerea pe un anumit nivel în cultura organizațională a tuturor conceptelor pe care le-ai menționat mai devreme. Psychological safety, vulnerabilitate împărtășită, structură și claritate. Așa, toate lucrurile de acolo. Ce înseamnă colaborare în momentul de față? Așa cum am perceput eu organizația acum un an și jumătate când am venit, era o organizație extrem de silo-oriented. Fiecare, eu sap de aici până aici, asta e zona mea, o fac cel mai bine, nu comunicăm foarte mult unii cu alții. Dar cumva clasic, adică nu cred clasic, că structura clasică. Altceva, da? Sau... Mai nu știu dacă m-am așteptat. Am învățat de foarte mult timp să nu mă mai aștept la nimic. Da. Okay. Foarte sănătos. Iau totul așa cum e și încerc să schimb ceva. Probabil că ăsta e nebunia mea de-a lungul timpului. Probabil pentru asta m-au și adus. Da? Ce înseamnă colaborare în momentul de față? Sau, hai să spunem, pe ce premize, pe ce am început de la siloz către... Exact. Sunt lucruri care țin în primul rând, dacă vrei, hai să spunem, de acel psychological safety. Tot conceptul de transformare, nu vreau să vorbesc despre agile sau altceva, conceptul de transformare înseamnă să construiești o cultură organizațională în care greșeala nu este... cel mai rău lucru pe care îl poți face. Exact, ci este un element care arată că încerci să testezi, să experimentezi lucruri pe care să construiești, să le fine-tune, să le ajustezi și să le aduci în cicluri, în iterații succesive, puțin câte puțin, la o soluție la care inițial nici măcar nu te gândisei. Testând, experimentând. Deci, da, și bineînțeles, poți să greșești. Da? Uite-te la câte teste a făcut Elon Musk până să ajungă să trimită prima rachetă care să și da. E normal. Testezi, experimentezi. Iar greșeala ar trebui să facă parte din orice proces ăsta de inovare, de creație. Roata nu s-a inventat de la bun început rotundă, nu? Și așa mai departe. În al doilea rând, încercăm prin noua structură pe care am experimentat-o în triburile pe care le-am creat, structura agile, da? Să avem cumva procesele definite end-to-end, de la cap la coadă. Da? Asta însemnând că pe lângă oamenii care lucrau într-un departament, într-o divizie, într-un whatever, da, aducem, noi le numim resurse fly-in, pe de o parte, sau îi aducem în interiorul
tribului, al squadului respectiv. Vă dau un exemplu. Avem product manageri într-unul din triburi, cei care se ocupă de product development, da? Și avem business analiști din IT, avem developer din IT, avem tester din IT, plus așa numitele flying resources care vin doar pe bază de mini-proiect, de sprinturi, cum le numim noi, din alte departamente, câți din marketing, câți din legal, câți din alte părți. Ai în momentul respectiv toată structura de dependențe, cum le spuneai? Vulnerabilitatea asta împărtășită, că participă toți la ceva ce fiecare... Exact. Și mai mult decât atât, nu se asociază, cum spuneai acolo, doar ăia care se aseamănă. Da. Încerci să creezi un mediu în care valoarea adăugată vine din opinii diferite, din gândiri diferite, din medii diferite și să stai lângă ei, să-i ajuți să învețe să lucreze așa și la sfârșit să-ți dai seama că rezultatul e cu totul și cu totul altul decât cel care era până acum în silo. Eu fac bucata asta de proces, nu știu ce faci tu acolo, tu te duci mai departe, noi nu stăm de vorbă. Și multe beneficii aici. Unul dintre ele e că în procesul de a lucra pe task împreună cu resursele astea fly-in sau cum sunt, ajung să te cunosc ca persoană, ajung să te percepi mai puțin amenințător, ajung să te văd ca pe un individ, nu ca pe o chestie abstractă care completează bucata mea de șans, tu tragi țevi. Ăsta e beneficiu emoțional interpersonal care ajută la încredere foarte tare și doi, mai e un beneficiu că s-ar putea să și câștigăm timp în momentul în care eu legal sau finance sau IT am avut input în ce faci. Exact, versus după ce eu am făcut produsul, ne dăm seama că nu se leagă de ce avea infrastructura. Să-l faci mai repede, IT. mai eficient și mai simplu este de fapt ceea ce încercăm să schimbăm și ca produs și ca proces în organizație. Iar lucrul ăsta, avându-i pe toți atunci, în momentul în care trebuie să creezi nou proces, nou produs, te scapă de, cum îi zice, mă întorc înapoi, mă duc la toată comunicarea aiurea, tot consumul ăsta de energie și efort. Inutil. Mai zic o idee din ce am înțeles de la tine, Cristi, și anume că Agile în sine, care presupune sprinturi, iterații, ca să vorbim mai așa concret, ăsta prin natura lui lasă loc de greșeală, că ok, am greșit asta, nu că lasă loc, reiterăm, cere greșeală. Încurajează, ceea ce greșeală. E un pic diferit de abordarea clasică, waterfall sau cum se numea în project management, în care, dacă am greșit undeva la jumătate și tu mi-ai făcut niște pași după, trebuie să dăm tot jos din ce ai făcut mai mult decât atât, știi, e vorba aia a noastră, cine nu muncește, nu greșește. Foarte frumos spus. Da. Aia putea să încurajeze oamenii și să-și asume minim riscuri ca să nu fie vina lor. În momentul în care greșești și faci greșeli, știi că măcar ai încercat ceva altfel decât făceai până atunci. Și de fapt ăsta e scopul până la urmă. Să stimulezi nu doar că vorbești de că și asumă răspunderea pe niște lucruri. Nu e vorba numai de asta, dar puneți mintea la contribuție. Gândește tu cum ai face, de exemplu. Și nu te troznește nimeni că ai greșit-o și n-a mers. Ai colegii lângă tine care te pot ajuta după aia dacă n-ai ieșit, discuți, te duci mai departe și ies lucruri la care, apropo și de artă, da? Uite-te la pictorul care, nu mai știu care dintre, la câți dintre marii pictori, dacă scrijelești un pic, găsești 7 variante pe care au lucrat înainte și asta e. Știi? Și mai mult decât atâta, poate că varianta inițială n-are nicio legătură cu ce a ajuns la final. La fel ți se poate întâmpla și ție, pentru că oportunitatea de moment vine testând, vezi că s-a schimbat ceva în piață. Rapiditatea cu care te poți duce să te adaptezi, te duci mai departe și să reinventezi ce ai lucrat sau să corectezi, nu mai are legătură cu nimic din waterfall, unde stăteai până aveai 100% lucrurile gata, îi dădeai drumul peste un an de zile și te uitai în piață, nu mai merge. Asta mi se pare că e indispensabil pentru lumea profesională în care trăim. Eu mă uit și la noi, care suntem o organizație mică, infimă în comparație cu o bancă și la noi cumva fiecare parte din organizație are input de la alte părți, adică în momentul în care gândim un proiect, contribuie și cineva care are expertiză pe zona de știință, cineva care se gândește la marketing, cineva care se gândește la cum interacționăm cu publicul țintă, customer service-ul. Și eu cred că e indispensabil pentru lumea în care urmează să trăim și în care trăim deja, nu doar în care urmează, pentru că e o lume foarte rapidă, unde e nevoie de adaptabilitatea asta permanentă, iar asta, consumă multă energie, e firesc, adaptarea cere consum metabolic, dar dacă ajungi să o faci bine și accepti că singura constantă e schimbarea și te obișnuiești cu, asta e viața de aici înainte, adică
Nu mai trebuie să visezi la o lume în care am o procedură clară. La un moment dat. Și să o cauți cu lumânarea, știi? Apropo de growth mindset, când încep să mobilizez dopamină, când apare o oportunitate nouă, am zis ceva, se implementează, e mișto, e interesant, vreau să mai testez, care vine pe fondul ăla de siguranță psihologică, nu l-ai pe ăla, n-are cum să apară dopamină, o să apară numai hormon de stres în sistem. E foarte fain. Plus că ți-ai plăcere din proces acum și cu modul ăsta agile, cred că se schimbă. Hai să facem două mici specificații. Da. Apropo de ce spuneai tu, când începe să-ți placă, se numește continuous improvement în cazul nostru, știi? Dacă nu te mai oprești. Da. Dar orice schimbare de paradigmă, dacă vrei, în cultura unei organizații, că o numești agile, că o numești whatever, holocracy, că o numești cum vrei tu, nu trebuie să o faci de dragul de a o face sau aplicând mecanic niște lucruri, pentru că asta te poate duce la, cum spuneai tu, că în contextul în care te simți amenințat, să duce tot în jos. Da? Deturnare emoțională. În momentul în care vii și ți se spune, trebuie să aplicați principiile astea, metodologiile astea, punct, fără să ai și partea de comunicare din spate, fără să ai și inputul celor de ce și what's in it for me și ce se schimbă și cum mă ajută, moare. De aia noi spunem că avem două componente în toată această transformare. Hai să o numim în continuare agile, deși nu-mi place. Pentru că nu este în totalitate agile. O numim transformare. Ai agile cu A mare și agile cu A mic. Agile cu A mare este tot ceea ce înseamnă metodologia, framework-ul, tool-urile, trebuie să faci ședințe de genul ăsta, trebuie să ai structura așa și așa mai departe. Care e cel mai simplu lucru de implementat vreodată undeva. Păi, ca și cum astăzi, ca să mănânci, duci lingura de la... E foarte ghidat. Exact. Ai playbook, ai toate alea, poți să le rulezi. Problema acolo este că va trebui să te adaptezi. Agile a fost inventat în IT, una la mână. Noi încercăm să-l aplicăm și în zone non-business. Și atunci trebuie să te adaptezi și să găsești soluția optimă care să funcționeze. Dar nu problema cu agile cu A mare e. Agile cu A mic este mindset-ul. Că trebuie să devii tu în mintea ta agil. O organizație nu e agilă doar dacă are niște lucruri procese, puse pe hârtie, implementate așa, că am ședința asta care să facem fiecare zi 15 minute și așa mai departe. Omul, dacă nu înțelege what's in it for me și dacă nu înțelege de ce trebuie să se schimbe și în ce fel îl ajută toată schimbarea asta, o va face mecanic, tick the box. Da. La minima rezistență. Minima rezistență, exact. Asta, după ce a trecut prin groapa aia de la schimbare și a pus frână în toate felurile, a văzut că nu se întâmplă nimic, trece la minima rezistență. Tick the box. Facem o fac cât urmă de aia. Exact. Știi? Și atunci de-aia încerc să spun acum că toate conceptele de acolo, unul din lucrurile pe care încercăm să-l gândim întotdeauna este nu facem nimic fără ei, fără cei care sunt impactați de o astfel de schimbare. Și concret, cum luați input de la ei sau cum îi consultați? Care e procesul? Eu te întreb pentru că sunt oameni care poate conduc organizații mai mari, mai mici, poate sunt din alte organizații și vor să vadă, am înțeles că ajută, cum o faceți? Păi, hai să-ți dau un exemplu dintr-o zonă non-agile, din finance, cu care am început un pilot, nu vorbim de tribu și așa mai departe, că zicem că e mai simplu acolo, că le-ai structurat într-o formă. Și am luat departamentul finance, care are 4 arii, acum vreo 2 luni de zile. Habar n-am. Cum se poate aplica agile-ul acolo? Nu știu. I-am luat, am făcut un workshop în OK Center, i-am împărțit în 4 și am început, pe o dungă albă, să zicem, avem niște ghidaje, cum îți spuneam, punctul, linia și așa mai... business. Da, poți să dă-ne un pic detalii, că noi am vorbit înainte de înregistrare și cred că poți să ajute exemplu. Bine, ăla era, apropo de echipa mea, ce am făcut cu ei, dar dacă vrei, putem aplica același concept și aici în ce am făcut cu ei în workshop. Punctul, linia, forma, compoziția în artă sunt elementele de ghidaj ale unui artist, ale unui pictor. Nu lucrează de capul lui, învață ceva în școala lui de pictură. Bine, deci nu vorbim de genii care le văd fără să facă o școală sau altceva, dar există o anumită structură, modul în care combin punct, linie, formă ca să exprimi ceva și culoare, bineînțeles. Același lucru noi încercăm să-l punem în aceste workshop-uri pe care le avem cu departamentele în care cu finance-ul. Și am luat o structură minimă de activități sau de procese, tipologii de un model operațional, gol, în care am început să le explicăm ce înseamnă procese core, de bază, stabile și așa mai departe, ce înseamnă procesele în care există așa numiții specialiști, cei care interacționează cu alte departamente și entități și le oferă fie consultanță, fie whatever, și ce înseamnă generaliștii, dacă vrei. Ăsta ar fi punctul, linia, whatever, dacă vrei în concept.
în momentul ăla, stai împreună cu ei și îi pui să gândească. Cum îmi împart eu procesul? Îi scoți un pic din zona de confort, pentru că nimeni nu s-a gândit probabil până atunci. Nu, astea sunt toate ale noastre. Hai să le luăm și să vedem cum le împărțim, cum le aia. În momentul în care, după o oră jumate, au început să scrie acolo, întreb, da, de ce? Așa. Și cum, avându-le împărțit așa acum, cum te-ai gândi că ar funcționa mai bine în modul ăsta? Sau cum ai putea să vezi dependențele între cele 4 entități și să faci acel end-to-end process? E un exercițiu de imaginație, în primul rând, pe care îl faci cu ei ca să-i întrebi how does good look like? Și pentru voi. Asta numai pentru ei, în primul rând. Exact. Cu oamenii din departamentul de finance sau și cu acei fly-in? Nu, în moment, păi dar n-am de unde să știu atunci dacă eu să aibă nevoie de fly-in sau nu. Asta e partea de pre-launch, să spunem, în care faci ideation-ul, începi să vezi care, cum îți spuneam, unde sunt acum și cum ar arăta how does good look like. Cum ar arăta varianta mișto pentru tine? Asta spun că eu nu mă duc să le spun, băi, voi finance-ul trebuie să lucrați așa, că eu știu mai bine, că eu sunt Mahatma Gandhi și whatever. Și le facilitezi procesul ăsta de asta facem noi. Deci tot Transformation Office, tot ce facem noi se numește facilitare. Noi avem niște linii ajutătoare, niște dungi albe, niște whatever, dar așa cum îmi place mie întotdeauna, de-aia am zis că adaptăm sau suntem flexibili. Știi care e cea mai mare, spunea Sir Ken Robinson la un moment dat, copiii sunt îndobitociți în școală obligându-i să coloreze între linii. Ții minte cărțile alea de colorat în care făceai și cum ieșeai un pic din cadrul, venea și dădea peste degețele că... Ăla era test standardizat, măsoare abilități motrice de bază, să și dacă făceai vaca portocalie în loc de... Vaca nu există. Și, Cristi, doar un moment, că vreau să explic oamenilor de ce chestia asta contează. Știi că vorbești și nu mă mai... E foarte bine că ajută să avem exemplele astea. De ce contează exemplul ăsta mult cu coloratul între linii și care e legătura cu organizație? Că noi, în momentul în care trăim experiențe emoționale, fie pedepse, fie recompense, și dacă sunt și repetate, creierul nostru învață o gramatică. E o idee legată de memorie. Dragilor, aveți și Brain Food despre memorie și multe episoade despre memorie în mindarchitect.ro dacă vreți să aprofundați. Ideea e așa că gramatica asta e inconștient învățată și odată ce o înveți, ea nu dispare. Gramatica însemnând ce asociere am învățat eu să fac. Colorez între linii. Pavlov, nu? Fix așa. Condiționarea operațională, pe de o parte motrică, pe de altă parte emoțională. Și eu mă refer la asta emoțională mai ales. Că, vezi, poți să spui, bă, dar e ceva rău în faptul că eu colorez între linii sau că îi cer asta? Că, uite, testez dacă copilul ăsta poate să țină cadru. Nu e rău neapărat dacă testezi asta, rău e dacă îl pedepsești, dacă nu o face. Aia e, pentru că acolo sunt niște reminiscențe emoționale care nu se opresc când ai terminat de colorat în clasa 4-a. Rămân cu noi ca o gramatică a limbajului nostru interior pe tot parcursul vieții noastre. Și, uite, aș vrea să te întreb, poate chiar pe exemplu cu finance-ul, că e un departament unde nu, cum să spun... Atipic. Brandul finance-ului nu este că e plin de oameni creativi și inovativi și care abia așteaptă. Aici vreau să te întreb. Cum au reacționat la genul ăsta de proces, de ideație, de schimbat idei fără reguli, fără legi, fără norme de aplicare? Știi, ca în finance. Cum ai simțit? Atunci, pe moment, foarte mișto. După ce și-au revenit, a fost mai greu. Pentru că pasul următor trebuia să stăm să ne gândim, ok, hai să facem niște mini-training-uri, astfel încât să vă dăm elemente în plus față de ce ați avut în timpul workshop-ului, ca să putem să facem pașii următori, să gândim in-depth ce avem de făcut. Am tras un pic mai mult de ei, am reluat niște comunicări one-to-one cu anumite persoane ca să putem să gândim și așa mai departe. Dar important este să păstrezi tot timpul partea asta de comunicare, să le explici de ce te bagi cu bocanci în sufletul lor. Uite, noi am vorbit și în episodul cu Costi puțin despre asta și Dorin o scotea în evidență foarte util. Oamenilor, dacă le spui trebuie să facem așa, că așa zic eu, șef, sau așa vrea organizația, le apeși butonul cu certitudine profund negativ și cu autonomie la fel. Vorbim noi de modelul ăsta SCARF cu butoane emoționale universale și practic
în momentul în care ceva trebuie făcut, dacă măcar îmi explici de ce te-ai gândit tu că trebuie făcut așa, mă frustrează mai puțin. Hai să spun ce îi frustrează și mai puțin. Când înțeleg cum o gândești. gândești. Aproape. În momentul în care le spui, hai să vedem întâi unde suntem, vedem cum arătați acum, vedem dacă e ceva ce trebuie îmbunătățit, dacă nu, vă las în pace. Așa. Pa, la revedere. Și un proces colaborativ, înțeleg. Deci aici mereu e cu input de la ei. Cu ei împreună. Îți mai dau un alt exemplu acum. O să intrăm în carduri, să facem un alt trib. Nu mă duc să le spun de mâine, voi sunteți fluturași. Pentru cei care ne urmăresc, poți să ne zici un pic ce striburile astea în intern, că nu toată lumea care privește e familiarizată. Încercam să nu mă duc în zona mult prea... Doar conceptual, așa, ce ești, de ce ați adus... Dacă vrei, simplu spus, e un mod matricial de organizare. Așa. Matricea care a fost hulită de-a lungul timpurilor în orice structură organizațională, reinventată de o companie inițial numită Spotify și preluată de 7 milioane de alte organizații. Avem treabă cu oamenii ăștia. Așa. Ea este practic o structură matricială în care ai așa numitele squaduri, care sunt omuleții care lucrează din punct de vedere, hai să spunem, purpose. Scop operațional, ce au de făcut cap-coadă și pe linii orizontale au așa numitele chapter-uri, mastery, sunt oamenii care te dezvoltă ca skill-uri, ca abilități pe competențele din acele squad. Ți-am spus că în squad ai mai multe tipuri de oameni acolo acum. Da. Cu competențe diferite și așa mai departe. Deci e cumva o structură matricială în care spargi ce am de făcut în fiecare zi vertical. Aici, cine mă dezvoltă ca să pot să-mi fac treaba cel mai bine și mai mult decât atâta, share-uind, pentru că în acel chapter intră toți oamenii cu competențele respective din diverse squaduri. Ok. Și atunci există... Tribul este această... intersecția între verticale și orizontale pe diferite carduri și cum mai sunt... General banking în momentul ăsta, lending și omnichannel. Și cardurile sunt următorul pe care îl facem. În mod normal, nu te apuci să faci un trib acolo unde ai procese predominant 90%, să spunem, operations, core, stabile, administrative. Da. Și unde apare complexitatea, ambiguitate și așa mai departe. Da. Unde ai creativity și ideation ca să poți să gestionezi lucrurile astea rapid. Okay. Și ziceai că te duci în astfel de departamente și le arăți la început un eziz. Uite cum sunteți voi. Nu le arăt un eziz, încerc să aflu care e ezizul. Exact, să-l afli, pardon. Îl aflu împreună cu ei și încep și le pun întrebări. De ce așa, sau crezi că se poate și altfel? Crezi că s-ar putea face și mai bine? Sau ce ți-ar trebui ca să iasă? Sau cum ar arăta cel mai mișto pentru tine structura asta? Sau... Deci e o abordare foarte coaching style, așa, din ce descrii. Eu zic mai mult decât coaching. Știi, e vorba aia cu consultantul, care mie nu-mi place, dar încerc să mă duc un pas mai departe. Să-mi spui dacă fac prea multe analogii, dar la mine probabil vine și din zona de training, unde ca să poți să explic niște concepte abstracte, băgam analogia. Ajută mult. Așa. Broscuțele vor să fie, cum îi spune, să scape de urățenia pe care o au ca imagine în lume, căzi răioase, căzi nu știu. Așa, angajează un consultant de imagine. Bravo. Ăsta le ia banii și vine după 2 luni de zile și le spune: am soluția pentru voi. Broscuțele toate, ei, și o să putem să fim cele mai frumoase, cele mai apreciate, nu o să ne mai urească lumea. Da, sigur, de mâine sunteți fluturași. Ei, și cum facem asta? Nu știu, eu sunt numai consultantul. Da, noi încercăm să facem un pas în plus față de acel consultant. Știi? De mâine cardurile arată așa. Nope. Hai să vedem unde ești tu acum. Noi îi spunem scoping session la identificarea acelui workshop pe care îl facem cu ei și vedem azizul și pasul în plus, cum ar arăta lucrurile și mai bine pentru tine ca să poți să fii mai rapid, mai eficient și mai simplu în aruncat pe piață. Ce descrii tu e foarte fain că, practic, odată ce procesul ăsta are loc, oamenii au mai multă încredere în el, că au participat la el. Poți să dezvolți colaborare, poți să dezvolți încredere. Oamenii să simt și valorizați, că li se cere părerea apropo de ce vorbeam și în episodul. Poți să le arăți că poate să greșească și să bage orice. Nu există siguranța psihologică. Exact, și așa mai departe. Curiozitatea mea e așa, știm și din conversația cu Costi, din episodul 1, că totuși în bancă e un fond moștenit de
cum să zic, o cultură în care oamenii nu erau super cu apetență la ai să rii, să ies în față, să zic, să mă exprim. Nu există nici acum. Bun de știut, deci de cât timp lucrați la asta? Parcă 2 ani sau 3? Depinde cum o privim. Ceea ce se numește Apollo, sau să-i spunem programul de transformare și care a fost, din punctul meu de vedere, altceva decât ceea ce noi am pornit de la sfârșitul anului ăsta și care se numește Pure Agile Transformation. Primul și acum de la finalul anului trecut. Cum să spun? Hai să zicem, Apollo a fost o chestie mai mult legată de regândirea modului în care sunt organizate activitățile principale din această organizație. Cristi, mi-a plăcut mult ideea asta cu Agile, cu A mare și cu A mic. Am vorbit despre de ce e importantă transformarea asta și faptul că e indispensabilă, de fapt nu doar importantă. Eu aș vrea să te întreb concret, eu am obsesia asta, ca oamenii care ne privesc să-și ia lucruri de făcut în organizația lor sau în echipa din care fac parte. La voi tranziția asta de mindset, mai ales componenta de la aia cu A mic, cum ai numit-o tu, nu pe procese și chestii hard, ci pe astea soft, ce faceți efectiv în a o pune în operă și cum o resimt oamenii? Sunt curios, așa, dacă poți să-mi dai niște exemple. Sânge pe pereți nu o să vezi. Apropo de cum o resimt. Hai să spun așa, din modul în care noi ne-am structurat toată schimbarea, implementarea schimbării în diverse arii, bucata de tranziție este efectiv cea care e cea mai, hai să spunem în ghilimele, dureroasă. Pentru că e mișto partea de pre-launch în care investighezi, afli, vezi toate astea, chestii, foarte tare, ideație și așa mai departe. Când trebuie să te apuci să le pui în practică, atunci începe hustle-ul. Exact. Pentru e frumos asta, să faci copilul, e greu să-l naști. Să-l porți și să-l naști. Hai să spunem altfel, nu că poți. E mult mai mișto să-l faci decât să, da? Dacă avem voie să... Avem voie. Aici, în podcast asta e partea frumoasă, avem voie. Așa. Da. Și câteodată te duci, cum îi spune, cu antrenamentele mai mult decât e cazul. Dar tranziția este exact perioada în care noi, ți-am zis că facem pasul ăla mai mult decât îl fac consultanții. Ne ducem și stăm împreună cu ei, să punem în practică, pas cu pas, tot ceea ce am gândit în faza de pre-launch, în ideation, împreună cu ei. Voi, echipa de transformare, însemnând în principal Agile Coach. Așa, și sunt curios și cât sunteți? 4 Agile Coach, un Business Intelligence nou, acum a venit, și o să-ți explic dacă vrei și ce face, că nu prea știe nimeni, nu înțelege nimeni în momentul ăsta, și un Lean, un Process Analyst, care e la noi. Altfel, avem colateral, acei fly-in, că și noi avem fly-in, știi? Asta e un alt lucru, doar un moment să ducem ideea la capăt. Deci sunt la o organizație de cam câți oameni? Nu știu. Niște mii. Cred că sunteți câteva mii. Nu știu. Cred. Nici eu. Pe din afară, dar iară, deci vorbim de sute mii de oameni de care nici la rețea. Sunteți sub 10 persoane core în echipa asta. Și hai zicem 15-20 cu fly-in. Ok. Bun, deci echipa de transformare sprijină oamenii mai mult decât consultantul, că acolo eram. Da, gradual. De asta că organizația poate să fie imensă. Numai noi mergem exact cum ți-am spus că lucrăm cu ei în iterații, la fel mergem și noi la nivelul organizației, pas cu pas, bucățică cu bucățică. Deci, noi, ca și echipă, suntem acolo să-i ajutăm să facilităm toată tranziția către nou mod de lucru. Nu-i lăsăm de izbeliște, aveți soluția, aplicați-o. Și asta înseamnă sesiuni de coaching, sesiuni de on-the-job training împreună cu ei, la cum se execută, de exemplu, o ședință de retro. Retro însemnând o retrospectivă. La sfârșitul unei perioade, hai să vedem ce am făcut bine, ce ar trebui să facem altfel, ce îmbunătățim, cum ne ducem mai departe, știi? Ceea ce spuneam, apropo de am testat, am experimentat, hai să vedem ce schimbăm să facem mai bine data viitoare. Toate lucrurile din metodologia pe care o aplicăm la ei, stăm acolo și le facilităm să le înțeleagă ca și concept și la ce le folosesc. Mai mult decât atâta. Apropo de mindset, e o chestie de exemplu personal până la urmă, dacă vrei. Mă întreabă ceva și pot să-i spun exact cum ți-a spus și ție acum. Nu știu.
hai să vedem unde ne uităm, ce facem. Și mișto cultural. E cel mai greu lucru să ai tăria, să stai să-i spui unui subordonat în ghilimele de al tău, care te vede sus undeva la nivel de zeu director și așa mai departe, să-i spui, nu știu. Asta. Hai să stăm împreună să vedem unde trebuie să... Pe mine m-a învățat ingineria, deși n-am profesat-o niciodată în facultate, în Politehnică, un singur lucru. Când nu știu ceva, să știu unde să mă duc să caut. Să știu unde să mă duc să caut, în primul rând. Și ăsta este unul din lucrurile pe care le fac împreună cu ei. Băi, nu știu, hai să vedem, să testăm cum s-ar aplica asta în cazul tău aici, sau hai să vedem... Nu știu. Nu există o rețetă pentru așa ceva. Învățăm împreună. Sunt foarte multe lucruri pe care le spun foarte clar. Le învățăm și noi cu voi. N-am aplicat în finance până acum niciodată Agile. La fel cum în Customer Services, primul pe care l-am lansat, n-am aplicat niciodată Agile în Customer Service. N-a ieșit Agile per se. Pentru că le-am adaptat, le-am testat și a ieșit ceea ce noi numim CS Hub. Este un hub. Și în carduri, când vă veți duce, probabil că o să fie alte procese de transformare specifice. Clar, sunt alte procese, dar s-ar putea să fie și un alt mod în care să implementăm lucrurile de mindset. Sunt alți oameni, nu seamănă una cu alta. Niciuna nu seamănă cu cealaltă. Îți dau un exemplu din cele 3 triburi. Unul s-a lansat în octombrie, 2 s-au lansat în ianuarie, pe metodologii diferite. Funcționează diferit. La cel care s-a lansat în octombrie încercăm acum să revenim, să facem un reshape, nu doar la modul în care lucrează, ci și la mindset. Și e greu. E mult mai greu decât dacă am fi pornit de la zero, pentru că deja au căpătat niște deprinderi. Da, și dezvățul durează mai mult decât învățul pe Dar cu asta ne ocupăm noi transformation-ul, dacă vrei, până la urmă. Ideile de transformare le au ei. Noi le dăm doar guidance-ul. Dar ceea ce noi facem este să stăm cu ei și să-i ajutăm să le implementeze și să înțeleagă în ce fel. Un feedback de la o mare sesiune de asta, plenary, spune, la care Gyula a insistat pe care a insistat să o organizăm, și toate triburile participante, lessons learned, whatever, iar unul dintre triburi a spus o chestie atât de simplă și atât de mișto. Și ăsta este iarăși un alt mod de a comunica lucrurile, simplu și la obiect, spre deosebire de mine care vorbesc și bat câmpii mult. A fost greu. Au zis asta? Da, a fost urât, dar acum încep să apară rezultate și, culmea, ne bucurăm de ele. Că am și participat la... Pentru mine asta a fost așa o chestie foarte mișto. Băi, stai un pic. Ai trecut, ai început să vezi că ți iese ceva. Faptul că ți iese și că te bucuri de ea e și mai mișto. E cel mai mișto că îți dă dopamina, îți dă combustibilul ăsta nervos să poți să continui. Tău, că ceva, să leagă foarte mișto de ce am vorbit aici și în discuția despre mindset, că îți dă sentimentul ăsta că progresăm și că, a fost greu, dar uite că să vede ceva după. După cât timp a început să vadă ceva după? În mod normal, noi avem, să spunem, 3-6 luni de zile o perioadă de tranziție. Am zis între 3 și 6 luni, 3 ar fi cea mai spectaculoasă. De când începe de la momentul launch-ului. Pre-launch-ul ăla sau... Nu, pre-launch-ul e între o lună și 3, funcție de complexitate, deci analiza în care stăm deci pre-launch între o lună și 3. După care tranziția între 3 și 6 luni. Care e procesul dureros în care elefantul trebuie să... Așa, și după care mai ai, să zicem, între o lună și 3 de stabilizare, în care noi ne dăm un pic deoparte, în momentul în care simțim că ei se descurcă și doar stăm și ne mai uităm așa pe după gard, dacă mai e nevoie să-i ajutăm. Să-și păstreze obiceiul pe care l-au creat. Deci cumva între un minim, în abordarea pe care o aveți voi, între un minim 5-6 luni și maxim 9 luni, un an. Minim 6 luni, maxim un an ar trebui să fie... Super. Close. Mi se pare grozav că spui asta, pentru că de multe ori noi trăim în continuare, din păcate, asta în practica de training, în care oamenii vin, fac un curs de 3 zile sau 2 zile sau un atelier de 2 ore și vor să vadă rezultate după. Eu le-am spus că nu am o baghetă magică. Asta, deci creierul nu funcționează așa. Învățarea e un proces, continuous improvement, îmbunătățirea asta continuă de care tu vorbești. E un proces, nu e un eveniment. Știi care e analogia cea mai simplă apropo de asta? Când te-ai urcat prima dată pe bicicletă, ai știut să mergi? De câte ori ai căzut până ai învățat să mergi? De câte ori ai mers ca să înveți să mergi fără mâini pe bicicletă? Fără dinți, fără dinți, fără ce vrei tu. E același lucru. Da.
Da. Și e o analogie grozavă asta, noi o folosim mult în asta cu cum înveți să conduci o mașină. Bă, dacă la ceva atât de simplu cum e să conduci o bicicletă sau să conduci o mașină, ai nevoie de zeci de ore de practică să înceapă să-ți iasă fără să te mai gândești. Și acolo e tranziția de la cunoaștere la abilitate, de la knowledge la skill. Dar ai grijă că în momentul în care ajungi să o faci fără să te mai gândești, cazi în cealaltă extremă. Și nu mai faci continuous improvement. E cu două, dar e o graniță. Eu de ce spun că e util să ajungi să faci părți din ce faci fără să te mai gândești, e că nu-ți mai consumă energie mentală. Corect. Și ai bandă pentru inovație, noutate, empatie față de colegul tău. Trebuie să ai energie mentală. Timp făcându-le și atunci îți rămâne timp să te mai gândești și să fii și conștient. Bă, ne mai ajută ce mai facem în prezent. Mai avem așa mici probleme, să mai fii conștienți din când asta, în când. Pe finalul conversației, eu aș vrea să te întreb și care vă sunt cele mai mari provocări. Adică unde simți că aici încă nu merge, sau e greu, sau hai să facem lucruri așa. Pe care și alții care se apucă ar merita să le știe. Hai să-ți ridic la fileu un topic de care sunt sigur că o să te legi mai departe și știu că o să-ți placă. Știi cum e diferența între ceea ce propovăduim la un moment dat? Pentru că încă mai există în momentul de față două bănci în bancă. Cei care, și poate să vină pe de-o parte din cauza faptului că n-am ajuns încă cu comunicarea la un nivel atât de in-depth către ei, sau poate să vină din cauza faptului că în continuare există o anumită entitate care trăiește în acea, hai să-i spunem, inerție? Nu e inerție. Suntem bancă, suntem foarte reglementați, trebuie să răspundem la DNR, în paradigma în care suntem o vietate mare și... Exact. Și cele două bănci, deci care sunt? E aceeași ca și nume, nu, cea care se schimbă și cea care încă este reglementată. Și aici întrebare de finețe. Cea care încă e reglementată trăiește cu convingerea că, noi așa suntem, așa trebuie să funcționăm, așa e industria, lăsați-ne cu chestiile astea, cu transformarea. Noi nu. Bun. Nu știu încă. Ok. Dar de ce? Mie mi se pare important să numim elefantul din încăpere sau elefanții, că sunt multe organizații care trec prin transformări și e util să înțeleagă oamenii la ce să se aștepte. Bun, și ca să leg acum problema de... Partea cea mai ciudată este că această parte de bancă, știm că trebuie să schimbăm ceva, dar trebuie să schimbăm într-o anumită formă, că noi suntem reglementați, că whatever. Declamativ este acolo. Și ăsta este unul din acele... Acolo în sensul că vor schimbare, sau? Aha. Problema este alta și e unul dintre lucrurile pe care l-am pus pe masă ca lessons learned la un moment dat și am dat o mică undă de șoc, așa. În continuare, nu schimbăm nimic în modul operațional, în business as usual din această zonă. Nu vreau să-ți dau exemple concrete. Acum, hai să spunem, sunt tot felul de evaluări de risc, audituri și așa mai departe, care funcționează încă după metoda veche, deși nu au o valoare adăugată. Și ar putea fi schimbate. Ar putea fi schimbate. Okay. Dar nu ține neapărat de modul operațional. Auditul se va desfășura la fel. Ține de mindset. Dacă fac un audit pentru 2019, cu ce mă ajută? Dacă fac un audit pentru 2022, după 6 luni de implementare, în care să văd exact, hai să vedem niște lessons learned, niște fine-tuning-uri, niște astea, m-ar ajuta mult mai mult. 2019 deja nu mai are sens pentru mine. Am consumat efort, timp, resurse. De ce? Pentru că era planificat. Și înțeleg așa, deci o primă chestie... Asta este o provocare. Una din primele e provocarea asta de mindset la a reuși să... La zonele, hai să spunem, în care nu am ajuns încă de adevăratele cu comunicarea schimbării și care sunt cele hiperreglementate de ideea că suntem o bancă și ne conformăm autorității supreme. Asta este unul. Pentru că n-a spus nimeni să schimbi ceva din modul în care funcționează, ci doar să adaugi valoare adăugată la serviciu pe care îl promovezi. Faci în continuare audit, faci în continuare reconciliere, faci în continuare compliance, dar fă pe într-un fel care ajută... Exact, care să-mi aducă și mie valoare adăugată. Nu doar să-mi consume timp, resurse ca să-ți faci tu tick the box. Numai că trebuie făcută. Numai că trebuie făcută. Da, și mindset-ul e cuvântul cheie, ok, bun, deci mindset e o provocare, altceva? A doua
E o legătură, apropo, hai să spunem așa. În mod normal, ceea ce eu am perceput acum 1 an și jumătate când am venit încoace a fost de genul, chiar și în departamentul pe care l-am preluat atunci, în care trebuia să fac schimbarea. Oamenii așteptau să li se spună ce au de făcut. De ce? Pentru că șeful știe mai bine decât oricine ce trebuie să facem. Poate că exagerez în momentul, dar asta era, să-i spunem, percepția, concepția. Sau da? e responsabil Nu, nici măcar că e responsabil. Spunem, el știe strategia, el știe drumul pe care mergem, spunem ce trebuie să fac mai departe. Eu nu sunt obișnuit să lucrez așa, iar pentru mine a fost un șoc, pentru ei a fost un șoc și mai mare, pentru că de fiecare dată când îi vedeam că stau, îi întrebam, care e problema? Păi aia. Și care sunt soluțiile? Vorbind acum simplist, vină cu soluții la mine, nu veni cu problema, arată-mi că te-ai gândit la 2 soluții, pune-le în practică și te ajut dacă nu ies bine. Adică, hai să spunem, informal, dacă vrei, un mod simplu de a trece către acea transformare. Și aici mă duc către cealaltă. Da, poți să ai încredere în mine că sunt acolo și te ajut în momentul în care tu îți gândești singur soluțiile la problemele pe care le ai. Care presupune iară schimbarea asta de mindset. Schimbare de mindset. Mai mult decât atâta, presupune să treci din ipoteticul stadiu de zombie executant într-un stadiu în care, cum spuneai tu, schimbarea să ajungă să-ți facă plăcere, procesul și așa mai departe, să stai să te gândești, băi, pot să găsesc soluții, pot să pun eu degețelul, pot să implementez eu asta, pot să testez, pot să experimentez. Și atunci, da, poți să spui că ai încredere în managerul tău, că te lasă, pentru că tu știi cel mai bine în interacțiunea pe care o ai la nivelul tău, te lasă să iei niște decizii, să faci niște improvement-uri, să le testezi, să greșești da? La gând. Și să te duci mai departe. Okay. Mai mult decât atâta, dacă asta o transformi la nivelul companiei într-un concurs de ideation, deci recompensezi, practic. Psihologic faci cumva ca oamenii simtă valorizați când fac asta. Da, le pui pe toate, le analizezi, le vezi, faci nu numai ideation, ci și, cum îi spune, scoring, vezi care e valoarea adăugată și cum o poți implementa și te duci și chiar ai implementat-o, da, la nivel de companie, atunci e mult mai ușor să o faci la nivel de entități din astea pe care vrem să le schimbăm. Pentru că ăla se întâmplă o dată pe an, să spunem, concursul ăla. La nivelul entității tale poți să o faci, cum îi spune, continuous. Deci un ideation gem, așa, la nivel de dar asta companie. presupune ca managerul tău, și aici facem legătura cu acel tribe lead. Da. Știi că tu ai 2 perspective. 1, să schimbi angajatul, individul, care face parte din trib, să-i schimbi mindset-ul și să-l înveți să gândească, să creeze și să-și pună o soluție în practică, și a doua, să înveți tribe lead-ul, care e un fost director într-o structură ierarhică, care înainte care are alte reflexe, dădea directiva și execuția, să înveți să fie servant leader, cum numim noi chestia asta. Știi? Adică sunt acolo, te ajut, vin, te sfătuiesc, îți dau guidance pe soluțiile pe care tu le găsești. S-ar putea să găsești soluții de 10 ori mai bune decât ale mele, pentru că eu n-am expertiza ta în relația directă pe procesul ăla. Știi? Da. Iarăși, aici, dacă vrei, este problema cu am încredere sau n-am încredere în managerul meu. Depinde din ce punct de vedere privești lucrurile astea. Asta, știi, referitor și la studiile pe care le cita Paul înainte. Dacă e să vorbim pe date, în acele studii se zice așa, că 76% dintre români nu au încredere în în oamenii din compania în care lucrează. Iar la voi cifrele arată undeva 91% în organizație. Care declară că au încredere în managerul lor, conform studiului intern. Hai să punem un pic... Da, asta văd că discuția pe care o ai abordat aici aduce un pic o perspectivă la cifrele astea. Da, ok. 91% din punctul meu de vedere te poate duce și în extrema cealaltă, în care să te gândești că, știi, și aici cred că v-am zis la un moment dat înainte, Amazon, să mă ierte dacă fac reclamă și așa mai departe, are în cultura companiei unul dintre principiile lor de leadership, e că liderul are întotdeauna dreptate. Da, horrible. Da? Nu vreau să mă duc cu gândul că acel 91% este parte și din cultura... Este formală. Caută pe leadership principles în Amazon. Hai să-l vezi acolo. They are always right.
leaders sau whatever. Wow. Da? Ok. De-aia sunt puși acolo, că au avut dreptate întotdeauna și au dreptate. Deci pe mine m-a șocat chestia asta. Eu aici simt să fac o mențiune că poate ne privesc oameni care zic, bă, da, Amazon e super valoros, o acțiune costă $3.000 sau cât costă. Că e o diferență mare între să atingi obiective și să-ți iasă componenta asta hard de, ok, am făcut cifrele pe care le aștepta Jeff de la mine versus să și supraviețuiesc lucrului în organizația asta și să mă simt bine. Și cred că e momentul să facem o disociere între lucrurile astea două. Poți să fii de super succes profesional, financiar, obiective KPI, dar să-ți urăști viața în fiecare zi când te duci la birou sau să fie modul tău. Nu, sau poate că așa funcționezi tu, ăla e sistemul tău de valori, să aștepți să ți se întâmple lucruri, pentru că e cineva acolo care îți spune... Eu aici aș veni cu o completare de asta din registrul expertizei noastre. Nimeni nu se naște cu deschidere sau apetență la asta. Dacă ne uităm la copii au multă inițiativă așa de felul după aia îi bagi în școală și ajung ca noi adulții. Și trebuie să coloreze între linii. Exact. Și vedem cum practic, uite, zic asta că s-ar putea oamenii să aibă revelația asta. Dacă eu sunt genul de manager care sunt foarte implicat din dorința să iasă bine, controlez. Nu neapărat că sunt șef și sufăr de șefie și trebuie să facă cum zic eu, că așa zic eu. Asta denotă o lipsă de încredere. Aia e treaba. Și din lipsa aia de încredere pun mâna, controlez, fac în locul tău și îți slăbesc mușchiul inițiativei. E foarte important, guys, să înțelegeți legătura asta, că unde dai și unde crapă-s locuri diferite. Eu pot să vreau să iasă proiectul ăsta bine, am venit peste tine, a ieșit bine proiectul ăsta, lucru care mie îmi confirmă ce bine când mă implic eu, dar pe termen mediu lung e ca și cum în loc să fie un cerc mușchiul ăsta la echipa mea nu mai are forță, nu mai poate să ridice, că mereu veneam eu și făceam așa. Vine șeful și ne salvează. Da, deci în top provocări ai zis mindset, ai zis convenționalismul puternic la aripa aia din bancă, la banca veche, dependentul mare în sensul ăsta de șeful știe, și aici vreau să vin cu completarea că s-ar putea să știe, dar dacă șeful știe prea des, oamenii încep să poată să nu mai știe și chiar să devină obicei să nu mai știm că știe ăla. Bun, avem 3 idei până una alta și eram la contrastul de care vorbea Dorin între 76% din români care n-au încredere în colegii lor de muncă versus la voi 91% simt că au sau că declară asta și aici dezbăteam un pic. Și aici managerul lor. Da, și aici eu încercam să spun că nu știu, poți să o privești din două perspective. Una ugly și una ok. Ca să nu o privim pe aia ugly, să o privim pe aia ok, hai să spunem că poate să fie o premiză pentru ceea ce încercăm să punem în place acum, și anume ceea ce spuneam mai devreme apropo de faptul că omul are încredere în managerul lui, pentru că îl lasă să-și gândească singur soluțiile la probleme, că îl lasă să greșească, că îl încurajează, îi dă autonomie și așa mai departe. Asta ar putea. Dar ar putea să fie. Și aia ugly? Aia ugly este că răspunsurile alea, scuză-mă, dar 91% sună pe ceva gen Amazonul, șeful are întotdeauna dreptate. Conformism. E de asta îmi place discuția asta, că e cu băi și băi, exact despre asta e vorba, să numim și elefanții din încăpere și să ne dăm seama că... Cum îl cheamă? Cici. Ok. Stai și să cu noi. Bine, cred că și chestionarul probabil că ar fi trebuit să se ducă la un nivel de amănunt mai mult dacă vrei. O și vezi, probabil în practică poți să vezi. În mod normal, dacă vrei, referindu-mă la ceea ce înseamnă OTP așa cum l-am cunoscut eu, acum un an sau să zicem când a fost făcut acel așa, mă gândesc că un scor real acolo ar fi trebuit să fie undeva la 70-75% maxim. 91% nu e ok. E și aspirațional, e un pic de wishful thinking. Așa. Wishful thinking sau, cum ți-am spus, hai să facem să fie bine. Știi? Dar, bine, asta nu cred că are vreo conotație negativă în contextul în care oricum transformarea începe, există și lucrăm la lucrurile astea. Și dacă la anul o să ai tot 91%, nu o să mai vin să-ți spun că nu mi se pare real scorul. De ce? Pentru că, cum îți spuneam, cel puțin o anumită parte luni, din 12 luni, să spunem, în care o cincime, o pătrime din această organizație lucrează pe acel model. Da, am încredere în șeful meu că ceea ce face, lăsându-mă să-mi găsesc singură. Știi, chestia cu podul de care spuneam mai devreme. Vine șeful și îmi spune, fă un pod, se pare că e una, super de... și vine șeful și spune, trebuie să treceți echipa de pe malul ăsta pe malul celălalt, găsiți soluția, e alta. Cu totul altceva. Pentru că
depinde și de resurse, și de abilități, și de competențe, și de tot ce vrei tu. Și poate voi găsiți soluția cea mai ieftină. 5 în notă, 2 să duc cu barca. Trebuie să construiesc un pod. Până la urmă, asta e încrederea pe care o ai în managerul tău și reciproc încrederea pe care el o are în tine că tu ești capabil să găsești, de-aia vei avea autonomie, de-aia vei avea self-management și de-aia el este doar să-ți faciliteze mai multe. Știi care mai e problema? De unde apare și frica și mă opresc după aia. L-am dezlănțuit. Să știi că așa de obicei când vorbesc despre lucrurile care îmi plac și probabil că ăsta este modul în care mă manifest. Îmi spunea unul, e ca și cafeaua, când dai în foc murdărești tot în jur. Mai dă o dată în foc. Așa. Imaginar, unde rămăsesem? Care mi-era ideea de fapt cum sări la alta? Și aia cu podul pe mine mă inspiră și o să și încheiem cu ea. Da, numai că altceva vreau să spun. Na, s-a dus. Asta cu... Mi se pare că metafora asta... Cu podul. Da, sintetizează cel mai bine ideea încrederii și cred că e un final foarte bun pentru conversație. Mi-am adus aminte. Așa. Ia bagă. Development plan. Știi care e singura? Că tu le dai uneltele, îi înveți să pescuiască, dar trebuie să le mai dai niște lucruri pe care să le facă mai în detaliu. Nu trebuie să știe ce fel de momeală pune la... Și alea sunt orizontalele de care vorbeai în matrice. Development plan-ul și dezvoltarea de competențe, knowledge și skills pe care le ai la acele niveluri orizontale. Da. Dacă nu există bucata asta și dacă nu te preocupi să crești nivelul de competențe și de skills-uri, la un moment dat procesul să intră în stand-by, pentru că nu mai au de unde. Se plafonează. Exact. Cumva, da? Și asta este o altă bucată pe care managerul, trib lead-ul, șeful de trib și așa mai departe trebuie să o aibă în vedere permanent. Să crească și competența, să se asigure că prin acele și nivelul de provocare până la urmă. Ăla nu e problemă, vine singur. Da, fiecare an mai mult. Uite-te în piață, uite-te la client, uite-te, ăla vine fără niciun fel. Nu trebuie ținut în frâu cumva atunci. Da. Și aici te duci în partea aceea, prioritizare, planificare și așa mai departe. E o altă componentă. Bun. Doamnelor și domnilor, ați urmărit un episod cu 2 etaje de Imagine lângă mine care m-au purtat și unul la butoane și Vlad la butoane. Exact. Cristi, mulțumesc tare mult. Eu vreau să închei cu metafora asta ta cu podul, pentru că mi se pare, chiar și când ne-ai povestit-o înainte de înregistrare, mi se pare că e o sinteză bună în esența transformării esteia pe fond de încredere și de colaborare, în care eu, tribe leader, șef de trib, ce sunt, zic, guys, avem nevoie să trecem apa asta cumva, hai să vedem ce soluții găsim împreună, care e ceva radical diferit de până mâine faceți un pod aici, și aici aveți, e principalul resurse. Change de mindset, care trebuie să vină de la... Da. Și asta aș spune. Deci pentru oricine vrea să producă transformare în propria organizație, trebuie să facem tranziția de la faceți un pod până vineri sau până mâine la hai să vedem cum trecem apa asta împreună. Mi se pare cea mai bună metaforă venită de la etajul de Imaginer. N-am inventat-o eu, o știu și eu din altă parte, dar e foarte mulțumim mișto. Mulțumim că ai pus-o pe masă cu noi. Guys, și dincolo de, cum să zic, conținutul conversației astea, eu mă bucur că am avut un invitat pe cum Cristi, așa, pe autenticitate, care a reușit în tot parcursul profesional pe care vi l-a descris Dorin la început, să combine cine e el, suflet de artist, art and business, cu ceva complicat care necesită în egală măsură structură și reguli, dar necesită și multă adaptabilitate, flexibilitate, creativitate și dincolo de exemplu pentru organizații, eu mă bucur că există exemple de oameni în organizații cum e Cristi, care pot să se păstreze pe ei în timp ce se transformă cu organizațiile în care intră. Mulțumesc, Mersi frumos că ai fost aici. Mersi.